câți bani s-au cheltuit pe toate călătoriile domnului Iohannis, pe banii statului, care erau de fapt excursii și multe altele de acest gen. Dreptatea lui Dumnezeu nu coincide cu dreptatea oamenilor. Eu asta nu înțeleg. Este demonstrația totală și completă că sistemul este într-o stare de disperare totală. Deci după ce că PSD-ul a căzut și am asistat la falimentul partidelor de 35 de ani, s-au unit rapid, în ultimul moment, pentru a se încadra în ceea ce sistemul consideră pericol. Ce este pericol? Este pericol ca poporul român să câștige. Anihilarea sau dorința lor de anihilarea mea este de fapt dorința de anihilarea poporului român. Ei nu concep sub nicio formă că poporul poate să câștige.